Salutare! Astăzi am un controller de PlayStation 4 la care se pare că nu funcționează portul micro USB sau cel puțin nu funcționează corespunzător. Omul zice că în momentul în care miști cablul de încărcare nu mai încarcă, dacă îl ții într-o poziție încarcă, dacă îl pui pe masă nu mai încarcă. Eu am testat cu unul din cablurile mele, s-a încărcat, dar portul micro USB este foarte, foarte ciudat. Sunt foarte multe modele de mufe micro USB și mamă și tată, unele mai lungi, unele mai scurte, nu se potrivesc 100%, nici măcar 95% unele cu altele și poate chiar are o problemă, e desfăcut, e dezlipit de pe placa de bază. N-am cum să mă conving de treaba asta decât desfăcându-l și verificând pinii lipiți pe placa controlului. Ceea ce o să facem acum. O să-l desfacem, verificăm pinii. După cum am spus deja, eu l-am încărcat cu încărcătorul meu și s-a încărcat. Bateria o să verificăm, dar mie mi se pare că este încărcată la maxim. Nu a scăzut deloc de când l-am încărcat. Deci cel mai probabil omul n-a folosit un cablu bun, un cablu de calitate sau chiar are o problemă la pin pe placa de bază. Dacă pe placa de bază e ok, eu n-am ce să mai fac decât să-i recomand folosirea unui alt cablu. Revin imediat. Îmi cer scuze. Desfacem controllerul, deci după cum spuneam, două variante am. Are o problemă la mufă sau nu folosește cablu corespunzător. Dacă nu constat nicio problemă la pini, eu n-am ce să-i fac. Înseamnă că omul are un cablu care nu e ok și nu are decât să-și achiziționeze altul. Decât să desfac așa ceva, prefer să desfac 10 laptopuri. Nu-mi place nici stilul lor, cum sunt capsulate, cum sunt închise și pe lângă asta e și mai nasol să fii primul care desface așa ceva. În general, dacă a mai fost desfăcut, e ok. Merge cumva mai bine. Dar dacă n-a mai fost desfăcut, e tare nasol. Se deschid greu. Și se închid la fel de greu. O să mă mai chinui eu singur puțin, după ce l-am desfăcut, revin. Hai că n-a durat decât câteva secunde, m-am speriat degeaba, l-am desfăcut relativ repede. Prima dată o să verificăm, având în vedere că n-a mai fost desfăcut, bănuiesc că nu e absolut nicio problemă cu panglica asta. Da, într-adevăr, e în stare perfectă. Portul de încărcare e exact aici. Ah, ce bine.
Dar am zis că verificăm bateria. Haideți să verificăm bateria. Să vedem dacă e ok. Bateria are 4,02 volți. Stă de ceva vreme aici la mine. Din punctul meu de vedere e în stare perfectă, nu are nimic. O putem pune înapoi. Controllerul va funcționa cu bateria asta mult și bine. Bineînțeles, dacă o să rezolvăm problema de încărcare. Ia să vedem ce e aici. Chestia asta chiar n-am mai desfăcut-o niciodată. E... Da. Niște plasticuri. Niște plasticuri ciudate. Și gata. Portul de încărcare a ieșit afară. Mă tem că are nicio treabă portul ăsta, după cum îl văd eu. După cum îl văd eu, nu are probleme. Hai să vedem în interior. Da, am înțeles. Vedeți unde este problema? În interior. În interior e rupt acest plastic care ține pinii și probabil nu mai calcă bine, nu știu ce e aici, plusul sau minusul, nu mai calcă bine pe pinul ăsta și de aia e nevoie de un cablu cât mai nou și mai ok, mai strâmt ca să strângă pe pinii ăștia. Deci, într-adevăr, omul s-ar putea să aibă dreptate să fie problemă mufa asta. Dar verificăm și pinii de pe placă să vedem dacă au ceva probleme. Și dacă pinii de pe placă nu au probleme, eu nu am ce să-i mai fac. Nu am așa ceva. Pinii de pe placă nu au absolut niciun fel de problemă. Nu se mișcă. Nu avem nicio problemă aici. Siguranța e ok. Verificăm și aici, dar nu cred să fie probleme aici. Nici vorba. Nu sunt probleme nici aici. Ca să nu zic că nu-i fac nimic, o să relipim mufa, o să relipim toți pinii. Da.
Și n-are decât să schimbe partea asta cu altă parte dacă nu am așa ceva. Și asta e o chestie foarte ușor de făcut, de schimbat tot ansamblul ăsta de spate. Portul micro USB e pe partea din spate, e pe partea asta care n-are nimic, asta singur iese afară doar cu portul de încărcare și cu plasticurile astea, dispenserele de lumină sau ce Dumnezeu sunt. E ușor de schimbat, bănuiesc că se va descurca să schimbe singur partea asta. Odată lipim ancorele mufe. Să nu zicem că avem probleme de la masă. Bun. Astea le-am rezolvat. Cred că are și în spate. Da. Mai și aici două. Se rezolvă. Și acum are lipimpinii. 1, 2. Nu e foarte extraordinar vârful ăsta aici, dar nu e o problemă. Important este să fie lipite bine. De curățat le putem curăța mai ușor. Absolut nicio problemă că a rămas mai mult cositor acolo. Se ia frumos cu tresa și am rezolvat problema. Bun. Pinii sunt perfect lipiți. Îi verificăm. Sunt perfecti. Putem să verificăm, facem un test de continuitate.
Pinul ăsta vine la siguranță. Pinul ăsta e de date, vine aici în rezistența asta. Ăsta alt probabil din coace. Și astea doar trebuie să fie masa. Ăsta e masa și ăsta e not connected probabil. Sau e undeva la altă parte. Câte știu, ăștia sunt pinii de masă amândoi sau de detectare a încărcării sau încărcătorului. Da, e ok, ne interesează în principiu plus minus, data plus, data minus. Pentru că vrem să funcționeze și trasele de date la micro USB-ul controllerului de PlayStation, pentru că la un PlayStation nou sau resetat trebuie să conectez un controller pe cablu prima dată și după ce l-ai conectat pe cablu se împerechează, de-abia atunci o să poți să-l deconectezi, să-l folosești wireless. O să fac un pic curat aici în interior, cu toate că aici nu e chestie de mizerie, e chestie de defecțiune. Pare puțin afectată. Dar nu e problemă. Vedem imediat ce putem face. Deci pinii sunt lipiți. Se văd. Sunt ok. Ancorele lipite. Și aici în interior. Aici în interior. Ia să vedem ce aș putea eu să mai fac aici în interior. E puțin. E puțin afectat, într-adevăr. Se mișcă UID, dar nu mi se pare să se ducă așa de mult în spate încât să nu facă contact. Eventual curățat puțin. Curățați pinii cu peria asta metalică. Și atunci s-ar putea să nu mai facă figuri. Cu toate că, încă, repet, cablul e foarte important. Dacă cablul e uzat, e lărgită, mufa, asta e la fel, lărgită, uzată, nu va face niciodată un contact perfect. O să vă arăt acum cum stă treaba la un micro USB. Da. Vedeți? Dacă asta e lărgită, dacă pinii ăștia de aici sunt prea tare apăsați în jos, nu revin la locul lor, distanța asta este poate mai groasă, este mai mare decât plăcuța asta din interior.
Plăcuța asta e mai subțirică. Atunci, pinii ăștia nu calcă pe pinii ăștia. Și de aia se întâmplă să se deconecteze, să nu facă bine contact. Singurul lucru pe care pot să-l mai fac aici este să strâng puțin învelișul conectorului, învelișul ăsta metalic. O să-l strâng puțin și nu foarte tare, pentru că atunci poate nu se mai poate conecta mufa. O idee, dar nu mult. Finuț cu simț. Și apoi facem un test. Să vedem dacă se cuplează. Da. Intră ok. Putem să verificăm și dacă funcționează, dacă avem tensiune. Imediat cuplăm cablul acesta la încărcător și facem o verificare. Ești aici. Minusul e minus. Plusul e plus. Avem 5 volți. O să vă arăt și vouă. Ia uitați aici. Minus, plus. Și jos pe multimetru se vede 5,24. Deci avem tensiune. Mișcă aici de fir. Nu se întâmplă nimic. Tensiunea e constantă. Eu sper că portul e în regulă și nu mai face necazuri omului. Iar dacă încă îi mai face necazuri, eu o să-i recomand să-și cumpere un cablu mai de calitate. Pentru că probabil de acolo e problema. Cablul e slăbit și nu mai face bine contact pe mufa asta, ea tot la fel de slăbită. Nu rămâne decât să-l pun înapoi. O să las pornit videoul să vedem dacă voi putea cumva, nu știu dacă pot să iau un cadru așa de larg să se vadă cum mă chinui eu aici cu controllerul. Da. Nu pot să iau un cadru așa de larg cu microscopul. Nu mai știu exact cum erau aici conectate, dar cred că am rezolvat-o. Bun. Deci vine înăuntru pus dispenserul ăsta pentru LED, plăcuța la locul ei, prinsă cu singurul șurub de aici, și apoi puse celelalte chestii de plastic. Nu știu care e rolul lor, nu știu ce fac aici, dar de aici erau. Tot ceva dispensere de lumină pentru LED-urile de la manetă, cred că. Da, de ieșit a ieșit ușor, dar te pus la loc. Parcă nu mai vrea la fel de ușor. Ba vrea, dar
Trebuie să știi unde să o pui. Bun. Bateria am testat-o. Pe placa lui n-am nimic ce să verific în legătură cu încărcarea. V-am spus deja că la mine a încărcat perfect. Probabil cablurile mele sunt mai calitative. Nu mi-a făcut figuri. Nu mi s-a părut la verificare mufa să fie dezlipită. Să nu uitați când închideți maneta să cuplați cablul ăsta înapoi. Acum o să vedem cât de greu o închidem față de cât de greu am deschis-o. Cu puțin antrenament aș putea să le deschid și mai repede. E mai ușor. Da, nu rămâne decât să-i pun șuruburile și să vă arăt un test. Facem un test de încărcare. Bateria e încărcată, deci vedeți că a luminat. Bateria fiind încărcată, nu prea am ce să vă arăt foarte multe. Hai să vedem dacă cumva pe tester îmi arată ceva. Miliamperi, da. Încarcă cu 50 de miliamperi, dar nu e cazul. Bateria e încărcată. Nu avem nicio problemă la el. Punem șuruburile, îl punem deoparte și cu asta am încheiat. Am reușit un video sub 30 de minute. Era și culmea să stau o oră pe un controller de ăsta. Vă mulțumesc pentru răbdare, like, subscribe și ne vedem la următorul videoclip care va fi unul interesant.